Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. A trecut și bacalaureatul. Județul Brăila e pe primul loc din țară la rata de promovare la BAC, 87,3%. Cine bravo, domnule. Văzut, felicitări brăileni. Frate, cât noroc, adică acum au podul, au și promovabilitatea asta cea mai mare, cât să mai sufere gălățenii. Pe loc... Da, dar gălățenii au în continuare mec. Da, corect. Pe locul al doilea la nivel național este județul Cluj, cu 87,2%. Pe locul 3 se află, țineți-vă bine, sectorul 4 din București, 86,5%. Sectorul 4 din București. Așa s-a nimerit. Cum a venit sectorul 4? București e defalcat. Da, e pe sectoare. Uh-huh. Nu știm unde sunt celelalte sectoare. Sectorul 4 sectorul este... Sectorul 4 e un sector bun acolo, de acolo provin eu. Da. Ce liceu e în sectorul 4? Era MF2, era matematică fizică 2 pe vremuri, când eram eu puși, parcă, nu? Șincai... Trebuie Șinca e în sectorul 4? Sectorul 4? Nu, da, știi. La 0728 3 de 1 3 de 2. Care sunt liceele mari, bune, unde a crescut media? Sau cele foarte slabe, unde a crescut media? Dar nu trebuie să fie neapărat 4. Un liceu foarte bun ca să aibă promovabilitate mare. Că, până la urmă, e promovabilitate, nu e să-și căzi medii de 10. Vorbim sau... și de medii. Da. Da, mă rog, nu știu. Habar n-am. Cea mai mare medie... de bacalaureat din județul Brăila a fost de 9,96. A, deci n-au avut 10. Nu, n-au avut nicio medie de 10. Înțeleg că în toată țara au fost numai 54 de medii de 10. Da, și sunt curios câți ori fi copiat. Și dacă e... Serios mă întreb. Serios, mă întreb. Pentru că nu cred că există vreun examen de acest gen național, adică care să participe zeci de mii, sute de mii de... elevi la care, bă, să nu copieze cineva. Pe câțiva i-au prins, totuși l-au prins pe sărmanul ăla de i-a sunat telefonul ăla, a intrat cu telefonul. Da, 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 și au dat alarmă. Da, a fost alarmă de la... Ăla-i ghinion. Da, deci ăla-i ghinion pur. Aha, da. N-ai cum să... N-are cum să se întâmple, da, asta. Dar parte... sunt camere acum, nu? Da, sunt camere, sigur că da. Adică nu mai poți să faci nicio manevră, asta apar e. N-am cum fac, nu știu cum fac. Dar trebuie tu pe o să intri cu telefonul. Pe de altă parte, ce să faci, mă, să-l perchiziționezi? Adică, serios, intră cu un telefon. Cum să faci? Nu poți să percheziționezi elevii. Trebuie doar să fii atent ca supraveghetor, zic. În examen, dacă fac ăia mișcări ciudate. Și sunt diverse tehnologii acum. Adică ce se întâmpla pe vremea mea sau pe vremea noastră, noi nu cam știi. Dar se întâmpla cu fițuși de alea scrise mărunt, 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 mărunt. Îți trebuiau ochi, nene. Da. Sau șanjeurile clasice. Voi aveați manufacturier? N-am avut niciodată. Nu, dacă aveați în general, dacă aveați care studiază despre oameni care cu asta se ocupau, scriau... A, nu. Erau cum erau... Serios? Aia de făceau papirusuri în antichitate. Scribi. Nu era bine, că nu... Nu știai nu, scrisul. Scrisul te încurca. Nu aveai organizare. Harul era să scrie frumos. Da, nu. Și scriau, se făcea un fel de urulou. Un sistem cu două rulouri. Rulou dublu. N-am văzut în viața mea, da. Da, se făcea pe schelet de pix. Tăiai bucățele de pix. Serios? Da. Și făceai un rulou dublu pe care îl puteai desfășura. Aha, așa, știi? Tora. Bă, și aia făceau, era ceva artă chinezească. 037. Să dai fișiuță de hârtie și făceai un sulf foarte lung pe care îl scriai foarte mărunt și dădeai cu formule la matematică. Nu am văzut în viața mea așa ceva cu rulou. Mi se pare un mecanism deja, adică mi se pare meșteșugăreală. Pe da. 0372069599. Dacă tot am început discuția asta îngrozitoare, nu vă întreb cum ați copiat, că nimeni n-a copiat, ci ce metode de copiat ați văzut că ar fi fost să fie când erați voi în școală, în facultate... Și, pe urmă, o inovație care a schimbat viața copiatorilor, da? A fost plastifierea. Unde a apărut plastifierea la Xerox. Știi? Da. Plastifiezi documente, plastifiezi așa. Orice. Da, știu ce, așa. Că dacă scriei foarte mic o fițuică, da? Ea se mototorea un pic, nu mai vede nimic. Înțelegi? Așa. Și acum se printau, da? La imprimantă, cu fonturile alea cele mai mici, și pe urmă plastifiai și astfel obțineai pe o șmecherie foarte mică, cât un timbru mai mare, o carte de vizită plastifiată, dar cu scris cu corp 2. Exact, cu corp foarte mic, dar fiind plastifiată, puteai să... O, să ai moștenire. Vezi tot și pe acolo scrii toate formulele. Nu cred. Că astea erau pentru formule, adică trebuia să știi măcar să aplici. Ce formulă să aplici? Păi nu m-aș fi gândit niciodată. De serios, că asta nu știu niciuna dintre metode, nu cunosc.
Păi nu vreau să spun că n-am fost sfânt, nu o să dau detalii acum, ca să nu... Cel mai enervant era când scăpai, vi s-a întâmplat să scăpați copiuța? Nu. Nu mi s-a întâmplat. Mie mi s-a întâmplat odată, am zis că leșin. Deci că atunci cred că am slăbit foarte mult și de atunci m-am îngreșat. Am scăpat-o pe jos și eram cu piciorul pe ea, trecea aproape, nu, eram practic imobil, nu puteam să mă mișc nici stânga, nici dreapta. Băi, la Politehnică se copia cu ceva numit șanjeuri. Se făceau, practic, subiectele de examen, că se dădeau subiectele. Da. Și da, problema era că aveai 180 de subiecte, știi? Pentru un curs. Erau cursuri serioase. Și se dădeau 180 de subiecte, o listă de 180. E, asta e ceva și dacă, extrem. Nu, serios. Și dacă te apucai să faci 180 de subiecte, însemna că trebuia să scrii 180 de subiecte, deci mai scriai cursul ăla încă o dată, cred că pe asta se bazau. O, practic, dacă scriai... Învățai. Tot rămâneai învățai cu ceva, ceva, da? Știi că e adevărată, asta, da. E adevărată chestia asta. Eu am făcut copiuțe. Adică, da, și ajungeam să cunosc subiectele respective imediat ce terminam copiuțele respective. Păi, împățit-o și eu, dar aveam o satisfacție că am făcut... Nu vreau să mergem mai departe, fără să o cităm pe doamna Deca. Știu că rămâne puțin timp, dar asta e. Doamna Deca spune că acum se copiază cu, citez, camere microscopice. Eu cred că vrea să spună camere ascunse, dar a zis camere microscopice. Încă ceva ce nu înțeleg și facem un apel. Fraților, explicați-ne cum funcționează asta. Deci, zice așa doamna Deca, a spus, citez, înțeleg că multe dintre aceste fotografii au apărut fotografii cu subiectele de la examen în timpul examenelor. Deci înseamnă că cineva le-a fotografiat și le-a trimis afară. Și alea au fost puse pe net imediat. Și doamna Deca, ministrul educației, spune, înțeleg că multe dintre aceste fotografii au fost realizate cu camere microscopice, aflate în nasture. E vorba despre căști microscopice care sunt la nivelul urechii și sunt foarte greu de detectat de către comisie. Acum, na, am lucrat în TV, știu ce înseamnă camera ascunsă și da, există camere în nasturi, dar... Eu nu-mi dau seama care este sistemul, cum se transmite, adică cum obții răspunsurile. Filmezi cască, și ai o cască și cineva filmează afară, cineva vede afară și transmite, cum da, se face? Da, că tu nu poți vorbi. Da. Da, și cel de afară vede prin cameră. Păi dacă n-ai cameră... scris corect și vrei să zici ce ai zis aici, mă? E, spanac. Ăla, prin intermediul camerei, vede care sunt subiectele și începe și îi dictează cetățeanului, și care are casca aia... micro. Scrii după dictare și în cazul în care ai pierdut șirul... Ghinion. La revedere. Acum, pe ce vreme, dar se fac antrenamente și pentru asta. Te se duci așa, foaie verde, ea dictează... 0372069599. Vă așteptăm și în direct alături de noi, dacă vreți să vorbim despre copiuțe, cum da, ați deci, copiat, am aflat despre două, camerele astea microscopice. Am aflat două metode, eu, am aflat două metode de copiat despre care nu știam. Ăla cu rulouri și ăla cu fițuși plastifiate. Pe cuvânt, dacă mi-ar fi trecut prin cap vreodată, dar pare logic. Mesaje 0728 3D1 3D2, 0372069599, numărul nostru de telefon. Spuneți-ne ce metode de copiat neconvenționale. Și trebuie să fac o rectificare. Braille are două mecuri deja, deci e în competiție de la egal la egal cu Galaciu. Îmi cer scuze. Vorbim despre copiuțe, metode de copiat și așa mai departe. Uite, da. Copiii, nu faceți ca noi. Copiii dorm la ora asta. Noi nu facem, noi ascultătorii. Copiii se întorc pe parte la asta. La da, asta. Nu ne ascultă copiii. Uite, cineva care a gândit ca mine, ca să zic așa. Băieți, când eram în liceu, copiam astfel. Ori îmi scriam în palmă, asta e treu, nu aici mă refer, sau dacă îmi făceam câteva copiate de hârtie, mi le lipeam pe marginea băncii și trăgeam hârtia peste colțul băncii ca să nu se vadă. Metoda asta mergea dacă aveai banca la perete, cum se spune, sau la geam și era printre perdele. Lipea pe știi? Colțul băncii? Și, da, pe partea, pe lateralul băncii, da? Știi că partea de sus venea un pic peste lateral. Lipeai cu scoci sau cu ceva, așa. Tot suiul de hârtie. Și când dădeai lucrarea, nu se vedea că păi nu dădeai, că aia era lipită de bancă, rămânea pe bancă. Tu te uitai exact ca într-un manual acolo. Îți trebuia puțină dexteritate. Ok, mi se pare complicat. Nu e complicat. Complicat. Da, până la urmă, nu e așa complicat. Scria și mare. Tot metodele rudimentare erau cele mai îndrăgite, că nu presupuneau niciun efort. Uite, Ludovic mărturisește că a dat bacul în 2001 și am copiat la biologie rupând foile de la carte, le-am băgat în sân, după asta sub foile de examen și am luat 8-90. Ce barbarie. Știi ce mai era nasol? Dacă reușea vreun coleg să-ți placeze vreo hârtie din teza lui, știi? Scria el, da? Și la un dat îți dădea ție una din ele să scrii și tu. Știi? Și se termina timpul așa, și nu mai apucai să-i o dai înapoi, pentru că... Se făcea așa ceva? Da. Așa da. Ceva, na, adică sincer, asta niciodată, niciodată. Îți trebuia mult tupeu. Mult tupeu. Ca să uite, faci chestia asta. Metodă ingenioasă transmisă de Michael. Fițuică făcută mărunt de tot la calculator și lipită în interiorul etichetei sticlei de apă,
asta având efect de lupă când întorci sticla, știi? Băi, ești nebun? Lasă rămâne. Și... bombă. Da. Bă, oamenii adevărul că în încercarea lor de a frauda s-au gândit la tot felul de chestii. Și de-aia am și ajuns ca societate la performanțele politicienilor noștri, că avem ani de exercițiu, adică noi pentru... Dar uite, nu ne-am gândit să stăm de vorbă cu vreun politician. Acolo... Nu cred că s-au străduit prea mult să copieze. Crezi că am copiat alții pentru ei? Da. Te întrebai cum fac cei care copiază cu ajutorul căștii, da, dacă nu înțeleg ceva. Da. Și a venit, evident, răspunsul de la Claudiu, care spune că la dictarea prin cască se fac semne cu ticăitul pixului. Un ticăit, am înțeles, la două repetă. Să scrie și microfon? Stai puțin. Deci are și microfon, transmite și sunet afară? Probabil că da. Și... deci cască înțeleg, deci își vără o cască minusculă în ureche și după aia nu știu cum o scoate. Ca să nu se vadă, trebuie să fie foarte mică. Am mai avut discuția asta la un moment dat aici, că erau niște căști pe vremea mea, cu 25 de ani, da? Și își băgau în ureche, în interior, niște biluțe care rezonau și le scoteau cu magneți. Și unii ajungeau să le scoată la chirurgie. Da. Și vrei, bă, tată, pentru arta cere sacrificii. Da. Deci are microfon? Ce are microfon? Camera, bănuiesc. Camera ascunsă. Camera ascunsă la televiziune are microfon? Și... sau e separat? Are. Păi vezi? Are. Aia. Deci, practic, stai la masă și te lovești cu pixul în piept. O să-l dai de bancă. O faci click din... e liniște sau... și... da. Și nu devii suspect, băi, părerea mea e că nu e nicio șansă. Ah. Florin ne spune că luau cască de hands-free, da? Da? Și scoteau un velișu din plastic, aha, astfel și... încă rămânea doar mecanismul ăla, și îl lipeau în păr cu super glu. În păr? Da, mă, da. Și părul fetele peste urechi. Sau băieți care aveau păr mai lung. Aha. Și părul peste urechi, ajungea aici fix acolo. E clar că sunt dezavantajat. Da. Noi băieții n-am fi avut. Avantajul e că am urechile mari. Și dacă am urechile mari, lipești după pavilion. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.